10 cupluri calificate în baraj. Baraj la kilometru pe același traseu. S-a dat startul pentru Ferrari Marian cu Colorado pentru tot clasă. Domnul Emanuel Dumitru este proprietarul calului, se pregătesc 8 Avramescu Cristian și 10 Nicolae Andreea. Wow, 32 de secunde, 79 de sutini este timpul înregistrat de acest cuplu și 0 puncte penalizare în baraj. 32-79 timp. Gândiți-vă că cei din clasamentul cailor de 4 ani au avut 35-34